Mărgea. Să cântă pentru toate doamnele o piesă ritmată, să danseze toată lumea. Și n-am uitat piesa lui Aurel, de la Americanul pentru Mogoș frățiorului, pentru Sile și Cristi care nu sunt aici, fără număr drească. Să danseze toate fetele, ram, pa, pa, pam. Clare, piesa lui Ilie. 4 milioane pentru mireasă și pentru fetița lui. Ram, pa, pa, pam, ram, pa, pam, pam. La dans, ram, pa, pa, pam, ram, pa, pam, pam. Ram, pa, pa, pam, ram, pa, pam, pam. Pentru Gogănelu și fiul lui Bobby Alu Safta, pentru Adrian Minune și copilul Adi Minune, $50 pentru cumătul lui.